Scriitorul Răzvan Popescu și-a lansat sâmbătă volumul În torent, la târgul de carte Gaudeamus. Este un roman pe care îl descrie ca o carte la limita dintre fotografie și scris. Potrivit autorului, volumul reprezintă o poveste a timpului nostru, fiind construit pe raportul între cuvânt și imagine. Este o formulă în care cred că am reușit să adun lucruri care țin de viața mea din trecut, transfigurate sigur pe hârtie, transfigurate în literatură, și în același timp o posibilitate de a vorbi despre prezent, așa cum este el destul de incert, de tulbure și în care toți încercăm să ne descurcăm cum putem. Răzvan Popescu este o personalitate complexă, ca om în primul rând, ca trăiri, ca și structură psihologică. Din acest punct de vedere, el se regăsește perfect în scrierile sale. Târgul de carte Gaudeamus este deschis până duminică între ora 10 și 20. Circa 200 de participanți își prezintă oferta de carte la standurile amplasate pe o suprafață de aproape 7900 de metri pătrați.